Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Nu uitați că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok la Hunedoara 1 TV și pe canalul nostru de YouTube Hunedoara 1 TV, acolo unde vă invit să vă abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le aducem în atenția dumneavoastră în fiecare zi. În atenția dumneavoastră aducem, după cum bine știți, în ultima perioadă și activitatea pe care primarii încă în funcție o au și au avut-o în ultimii ani. Pentru că este extrem de important pentru cetățeni, pentru dumneavoastră, să vedeți care au fost promisiunile pe care poate le-au făcut la începutul mandatului dumnealor, realizările, dar și eșecurile, pentru că administrația locală nu este deloc ușoară, deși pare așa din exterior că lucrurile pot fi realizate așa, pocnind din degete uneori. Sunt mai mulți factori care intervin aici. Ce-i drept, în această perioadă, unii primari parcă au luat așa cu heirupul, cum se spune, și vedem că se asfaltează, că se mai pun borduri, sunt destul de multe activități intense în unele localități. Dacă este sau sunt lucrări cu iz electoral sau nu, noi încercăm să aflăm direct de la dumnealor, pentru că așa este firesc și cum ne place nouă să luăm informația direct de la sursă. Direct de la sursă luăm astăzi și informațiile cu privire la administrația orașului Simeria, iar pentru acest lucru l-am invitat astăzi alături de mine pe primarul orașului Simeria, pe domnul Iulius Gelubedea. Bună ziua, bine ați revenit! Să rămână doamna Petronela Tămaș pentru invitație. Cred că mă aflu a doua oară, dacă nu mă știu, la noastră în studio. Dacă îmi permiteți, dați-mi voie să vă urez atât dumneavoastră, cât și telespectatorilor și celor care vă urmăresc această emisiune online, locuitorilor din Simeria și pe TV, simerilor, în primul rând, locuitorilor județului Hunedoara, la mulți ani, pentru că astăzi este Ziua Europei. Mulțumim, la mulți ani tuturor, dar într-adevăr cred că sunt vreo 17 ani, nu, de când România a aderat la Uniunea Europeană, o zi care ar trebui cel puțin să reprezinte o zi destul de importantă pentru fiecare dintre noi, dar oare mai au românii, nu știu, starea necesară de a se mai gândi și la această zi și la importanța acestei zile, la importanța faptului că România, iată, este în Uniunea Europeană și la importanța fondurilor europene pentru România, pentru că dacă în urmă cu 17-20 de ani mare parte dintre administrații se descurcau doar cu ce aveau în propria ogradă, cum se spune, respectiv bugetul local și poate câteva fonduri guvernamentale, acum am ajuns la un alt nivel, la un nivel la care nici măcar nu ne-am fi gândit, poate, în urmă cu 20 de ani că vom putea să atragem atât de mulți bani și să dezvoltăm comunitățile, pentru că despre asta este vorba până la urmă referitor la aceste proiecte. Doamna Petronela, din punctul meu de vedere și nu doar al meu, când vorbim de Uniunea Europeană, în primul rând, într-adevăr, principalul mecanism și avantaj pe care l-am avut ca și stat membru al Uniunii Europene au fost două perioade. Și ambele perioade se refereau la suportul financiar pe care l-a oferit Uniunea Europeană statului nostru pentru a putea să pregătim proiecte de dezvoltare. Vorbim de perioada de preaderare, știți foarte bine, au fost fondurile FARE și alte programe de finanțare, perioada de integrare practic în Uniunea Europeană și perioada de după ce am aderat Uniunea Europeană, vorbesc de toate programele de finanțare de care și noi, ca oraș, orașul Simeria, beneficiem de marea majoritate a fondurilor atrase până prezent, eu ca primar, cel puțin din octombrie 2020, până prezent, vă spun cu toată certitudinea că au intrat în viseria orașului Simeria 40 de milioane de euro care acum, în perioada imediat următoare, vor urma să fie transformate practic în bunuri de investiții ale tuturor locuitorilor orașului Simeria pentru a dezvolta comunitatea noastră din toate punctele de vedere economic, social, turism, tot ceea ce înseamnă dezvoltarea orașului Simeria. Practic, asta mi-am și dorit, să punem Simeria pe harta județului Hunedoara și, de ce nu, pe harta țării. Deci în acești 3 ani și jumătate și 6-7 luni cât or fi de când sunteți primar al orașului Simeria, ați reușit să atrageți, să semnați pentru 40 de milioane bani care unele dintre proiecte se înțeleg că au demarat, altele urmează să demareze, nu sunt proiecte electorale așa cum spuneam puțin mai devreme sau sunt, acum ați așteptat să înceapă campania pentru a demara proiectele?
Doamna Petronela Tămaș, poate n-am mai uitat că legat de ceea ce mi-a spus, nu cred că am mai spus-o pe vreun canal de televiziune sau s-ar putea, dar nu mai mi-aduc aminte de când sunt primar. Mulți simerieni știu faptul că m-am implicat în dezvoltarea orașului Simeria și a aducerilor de bani europeni în comuneta noastră, deoarece sunt simerian, părinții mei sunt din Simeria, acolo am crescut, acolo m-am născut, acolo am trăit, m-am educat, practic. După ce am terminat facultatea, prima facultate la Timișoara, am venit în orașul Simeria cu primele proiecte pe fonduri europene, au fost fondurile de preaderare. Practic atunci m-am implicat în dezvoltarea orașului Simeria. Asta era domnul Jura primar? Sau înainte de înainte? Domnul Jura era domnul fost primar fiertat Rovinaru. Care a fost, din acea vreme. Da, care a fost tot din partea Partidului Social Democrat, a fost primar. Și atunci am dezvoltat în orașul Simeria, a fost primul birou de consiliere pentru cetățeni. Un astfel de birou am înființat și în Simeria, cât și în orașul Călan. De asemenea, Centrul de Informare Europeană al Județului Hunedoara, care a fost făcut tot de către mine. De atunci am elaborat mai multe proiecte și am avut prima tangență cu administrația publică locală, în special pe vremea domnului Jura, de care a spus fiertat și dânsul că ne-a părăsit. Am fost consilierului personal, apoi am lucrat cu dânsul în aparatul central în Guvernul României, Ministerul Muncii, apoi am luat-o prin alte ministere, am lucrat pentru guvern și am venit în orașul Simeria tocmai să continui acele proiecte pe care le-am început în orașul Simeria și să atrag tot ce înseamnă sursă de finanțare, pentru că este singura cale, vă spun cu toată sinceritatea, doamna Petronela, este singura soluție și cale prin care putem să dezvoltăm orașul Simeria doar pe fonduri europene și guvernamentale nerambursabile, deoarece din bugetul orașului Simeria, cel puțin acum, în această perioadă, nu avem cum să dezvoltăm proiecte de anvergură. Cum spuneam, nu este deloc ușor să fie administrat un oraș, un oraș care, de care mai aparțin și câteva sate, ce e drept, așa cum este cazul orașului Simeria. Dacă ar fi să trageți linia acum după primul mandat, care ar fi cele mai mari reușite, cele mai mari bucurii pe care le-ați avut din această funcție de primar, dar și cele mai mari eșecuri? Vă mulțumesc pentru această întrebare, sincer a fost o surpriză. Prin această întrebare practic mi-ați deschis niște chestiuni și chiar vă răspund prin faptul că acum câteva zile, știți unde mă aflam? Mă aflam în Simeria Veche, stăteam de vorbă cu locuitorii acestui sat și la un moment dat, o persoană a ieșit din casă, mi-a văzut că eram cu echipa mea, stăteam de vorbă despre probleme, să le explic practic cu canalizarea în Simeria Veche, că îi dăm drumul și la această investiție tot pe fonduri europene, și a ieșit un om la poartă, era mai în vârstă, și mi-a zis: domnul primar, stați puțin, nu plecați, vreau să stăm de vorbă, dar mai stați un minut că vreau să vă aduc ceva. Și știți ce mi-a adus? Mi-a adus din casă un fluturaș, de fapt era o broșură cu tot ceea ce am propus în 2020 că voi face pentru orașul Simeria. Inspirat și domnul, că a păstrat acel fluturaș. Și practic m-a chemat la o dare de seamă. Zice: domnul primar, haideți să vedem, uitați, ăsta ce-ați este promis și ce-ați făcut. Ce-ați promis și acum, știu că sunteți, mandatul se termină de-abia în toamnă, dar vreau să știu până acum din ce ați promis, ce ați făcut. Și am zis: hai să facem așa. Uite, rămâneți cu această broșură la dumneavoastră, pentru că chiar vă mulțumesc că ați păstrat-o, și hai să le luăm la rând tot ceea ce am spus că fac și ce am făcut din ele. M-am bucurat, doamna Petronela, prin faptul că am văzut în ochii acestui om că pe măsură ce spunea toate proiectele pe care vreau să le fac în 2020 pentru orașul Simeria, la toate acele proiecte a zis, m-a întrebat și îi răspundeam afirmativ că avem deja finanțarea, am semnat deja contractul de finanțare, marea asta majoritate. Și garanția că acele lucrări vor fi demarate și finalizate? Practic banii sunt, v-am spus, în viseria orașului Simeria. Am semnat aceste contracte de finanțare. Dar de asemenea
chiar la noastră ultima emisiune vă spusesem că tot în Simeria Veche eram, am fost invitat la o ședință de composesorat. Erau în jur de vreo 60 de persoane. M-au invitat ca primar cu ocazia asta, aveau ei o ședință pe problemele lor și m-au invitat ca să și le spun ce se mai întâmplă cu Simeria Veche, ce mai facem. O doamnă de acolo îmi ridica problema și v-am mai spus-o, domnule, canalizarea. Hai să vedem. Și le-am explicat și au înțeles oamenii. În ce sens? Domnule, de când, ca să poți să faci o investiție, uite, ca să faci, să vă faceți o casă, dumneavoastră, da? Ca să vă faceți o casă, de ce aveți nevoie? Spuneți. De un proiect, de bani, de dorință, în primul rând. De dorință, da, dar aveți nevoie de un proiect, să fie autorizat cu avize, cu tot ce trebuie. Absolut. Și de bani. Corect. Fără astea două, nicio șansă, da? Ca să pot să fac o astfel de investiție de anvergură, toate pretele în Simeria, aveam nevoie exact de aceste lucruri. Dar înainte de a le avea, trebuia să identific ce? Trebuia să identific sursa de finanțare. Deoarece din bugetul local al orașului Simeria... Pe acolo sunteți specialist în fonduri europene. Vă dați seama, fac treaba asta de cel puțin 20 de ani. Deci identificarea sursei de finanțare ar fi trebuit să fie așa, floare la ureche pentru dumneavoastră. Chiar au fost anumite discuții că, dumne, stai puțin că acum, aoleo, vine BDA, absorbe toate fondurile. Dumne, știu. Uite, și la primăria municipiului Hunedoara, unde este o absorție foarte mare de plete pe fonduri europene, chiar în urmă cu vreo 2-3 luni văzusem, au spus deja când au ieșit, practic, și domnul primar spunea că are deja atrase pe perioada mandatului ăsta care se va finanța în toamnă, peste 60 de milioane de euro. Cred că sunt campioni și în regiunea de vest la atragerea fondurilor europene. Dar atenție, cei din Hunedoara. Primăria municipiului Hunedoara 60 de milioane de euro și sunt convins că vor mai obține și multe alte fonduri. Chiar l-au zisem pe domnul Bobăuțanu, chiar ieri, parcă, făcuse o postare, anunța pe cei din municipiul Hunedoara că alte 100 și ceva de proiecte mai urmează, toate pe fonduri europene, cel puțin 90%, restul pe programe guvernamentale. Ei, gândiți-vă dumneavoastră la populația municipiului Hunedoara și la populația orașului Simeria, la bugetul municipiului Hunedoara, care dacă este să o luăm așa, cel mai mare buget, știți care are ce comunitate din județul Hunedoara, ce OAT are bugetul cel mai mare? Deva. Capitala de județ. După Deva, urmează municipiul Hunedoara. Și de abia pe locul 3, cred că, este județul Hunedoara, care trebuie să aibă grijă de tot județul. Ei, făceam o comparație, cu asta am început. Domnul primar Bobăuțanu deja anunțase în urmă cu vreo 2 luni că deja a absorbit pe perioada acestui mandat în jur de peste 60 de milioane de euro, iar eu, tot pe aceeași perioadă de mandat, că practic am ajuns din octombrie 2020, am deja 40 de milioane de euro. Câte dintre aceste proiecte ați reușit să le și demarați? Din punctul meu de vedere, fiecare proiect este demarat din prima zi de când am semnat contractul de finanțare. Dar atenție! Vreau să vă spun atât dumneavoastră. Oamenii vor să vadă că lucrările au început. Dar atât, mi-ați ridicat oare cumva mingea la fileu. Și acum mă adresez în special locuitorilor orașului Simeria, din Simeria și din satele aparținătoare. Trebuie să înțelegeți faptul că așa cum am și început această discuție, ca să vă faceți o casă aveți nevoie de proiecte, aveți nevoie de avize și de bani în primul rând. Tot așa, pentru orașul Simeria, ca să aducă acești bani, prima etapă a fost să identific sursa de finanțare pentru a putea să facem canalizare, blocuri, străzi, cartiere, absolut tot, da? După ce identifici sursa de finanțare, trebuie să găsești soluția de bani, să faci cel puțin un studiu de fezabilitate din bugetul local, că trebuie de undeva să pornești, apoi să faci un proiect, o cerere de finanțare, să participi la competiția de proiecte pe fonduri europene în care participă toată țara, toate primăriile, să-l câștigi, să umbli, bineînțeles, să obții finanțarea și apoi, după ce ai semnat contractul, să te apuci de partea de proiectare, de avize, de așa mai departe. Și revin la Simeria Veche cu acest cetățean, i-am spus foarte clar, domnule, contractul de finanțare pentru canalizarea de la Simeria Veche, da, l-am semnat în anul 2022 spre finalul anului.
Și s-a pus problema, dacă a fost spre finalul anului, de ce n-am început din 2023, deci de anul trecut, lucrările la canalizare din Simerea Veche. Că aici fac o paranteză, o altă doamnă mi-a spus, domnul primar, dar de ce ați ținut mai mult cu uroienii? Pentru că acolo ați finalizat... După aceea m-am dat seama, de fapt, ce a vrut să spună. Acolo s-a finalizat, nu introducerea rețelei. Canalizarea de la Uroi este finalizată. Vestea bună este că singura chestiune care o mai aveam, am rezolvat-o, în sensul am pus contoarele de curent pe stațiile de pompare și vom face recepții asemenea care vine și astfel urienii își vor da drumul. Le-am explicat dânsei că am început cu canalizarea de la Uroi, deoarece acolo urma să fac o investiție Consiliului Județean Hunedoara pe un alt proiect pe fonduri europene să modernizeze toată strada. Ori nu mai îmi permitea legea să mai intervin la trama stradală, și atunci s-o mai tai. Urgentat puțin am acea urgentat lucrare. Chestia. Cu toate că pentru Uroi, cum am câștigat finanțarea și pentru canalizarea de la Săulești și de la Simeria Veche, am depus și pentru Uroi, dar n-am mai putut să stau după acel program de finanțare în timp util, deoarece Consiliul Județean urma să facă de urgență acest drum. Și atunci, și atunci această lucrare de la Uroi ați făcut-o din ce bani? Am avut nevoie să iau un credit. Să iau un credit ca să urgentez canalizarea, să o fac în Uroi, pentru că urma să vină Consiliul Județean cu această investiție. Oricum, în prima etapă am intrat la finanțare cu canalizarea de, vă spun aici, în jur de vreo 8 milioane de euro, în ceea ce privește fondurile atrase, canalizare, Cărpiniș, Săulești și Simerea Veche. Oricum nu o puteam să obțin poate din prima canalizare, finanțare și pentru Uroi, deci a trebuit să mă grăbesc cu această chestiune. Dar de asemenea, spunându-i de această chestiune, bun, a rămas la întrebarea de ce nu m-am apucat în 2023. Bun. Cum vă spun și dumneavoastră, cum i-am răspuns și dânsei, așa spun de față pentru toți simerenii să înțeleagă că după ce faci, semnezi un contract de finanțare pentru astfel de investiție, da? Câteva milioane de euro. De exemplu, la Simeria Veche investiția este de 6 milioane de lei. 5 milioane 900 și ceva de așa. După ce am semnat contractul, trebuie să faci un proiect tehnic, trebuie să obții toate avizele ca să poți să emiți autorizația de construcție. Atenție! După ce ai autorizația de construcție, sunt chestiuni birocratice, dar asta este legea. După ce ai autorizația de construcție, nu te poți apuca de lucru. Știți de ce? Vă pentru spun că urmează eu. O licitație, urmează pentru că urmează o licitație de lucrări. Și care și ea mai durează câteva luni de zile. În această fază, la Simeria Veche, avem toate avizele obținute în afară de unul singur, care sper că îl obținem în iunie, anul ăsta. Ultimul am obținut de la CNAIR, de la Direcția de Drumuri, pentru a putea să venim cu canalizarea de la Simeria Veche înspre Simeria, pe lângă tot drumul DN7. Mai avem de obținut avizul de la Ministerul Transporturilor, de la SNCFR-SA, să facem o subtraversare a acestei canalizări pe sub calea ferată, să ne racordăm în Simeria. Am depus deja documentația. În iunie sperăm să ne vină deja avizele și după ce avem toată treaba asta, putem să demarăm licitația de proiectare, că avem SF-ul, care durează vreo lună studiul de zile, de și după aceea, în toamnă, să dăm drumul la lucrări. În toamna acestui an. Exact. Deci, la canalizarea de la Simeria Veche, dăm drumul la canalizare în toamna acestui an. Nu există să nu îi dăm drumul. V-am spus, chestiuni sunt etape pe care nu pot să le sar. În ceea ce privește canalizarea de la Săulești, vreau să vă spun că suntem deja în procedura de achiziție publică spre finalizarea ei, practic este în ultima etapă de evaluare. Dacă totul este în regulă și nu vor fi contestații, asta înseamnă, stimați locuitori ai satului Săulești, că undeva pe săptămâna care vine s-ar putea să chem operatorul economic să semneze contractul pentru canalizarea de la Săulești. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că are la dispoziție un 2-3 săptămâni să-mi termine proiectul tehnic, deoarece avizele le-am și studiul de fezabilitate, apoi să dau ordinul de emitere a lucrărilor, să ne apucăm și de canalizarea de la Săulești. Lucrări care cât preconizați că vor dura? Pentru că asta înseamnă un disconfort destul de mare pentru cetățeni. Maxim 10 luni.
La Sulești este mai ușor decât la Simerea Veche, deoarece este chiar pe lângă Simerea și mă leg direct la stația de epurare din Simerea. Pe când la Simerea Veche trebuie să venim pe tot drumul subtraversări așa. În ceea ce privește canalizarea de la Cărpiniș, din investiții, atenție, de aproape 5 milioane de lei și acolo, am obținut până în prezent, prin programul Angel Saligny, o finanțare, o cofinanțare de 2 milioane de lei. Și atunci am spus așa, domnule, până când mai fac rost de bani, printr-un alt program de finanțare sau poate solicit un sprijin prin Consiliul Județean cu Nedoara sau o altă alocare de bani, să fac de acești bani, să încep deja să finalizez proiectul tehnic, pentru că asta am obținut-o în acest an, da? Și pentru Cărpiniș. Apropo, stimați locuitori ai satului Cărpiniș, și veți avea canalizare și acolo, așa cum a fost și la Urechi, facem și Simerea Veche și Săulești. Facem pentru tehnic, îi dăm drumul la lucrări și chiar dacă între timp nu ne ajung toți banii, facem de ăștia 2 milioane de lei, poate începem cu un tronson. Dar îi dăm drumul și între timp fac rost și de diferența de bani. Nu mă las până când nu implementez toate proiectele de investiții în orașul Simeria. Acum revin, dacă îmi permiteți, ați început cu campus, ați spus ceva de campus? Nu am spus, dar o să ne spuneți dumneavoastră, doar că nu mi-ați răspuns la întrebarea completă. V-am întrebat despre proiectele sau cele mai mari reușite, dar și despre eșecuri. Și aș vrea totuși să-mi răspundeți la această întrebare, dacă aveți și un proiect, poate, sau ați avut la începutul mandatului dumneavoastră o viziune așa mai amplă asupra unor anumitor lucruri, dar care nu v-au ieșit, nici cum. Doamna Petronela Tămaș. Și pentru care luptați în continuare, sperăm. În ceea ce privește partea de eșecuri, vă spun ce s-a întâmplat și asta s-a întâmplat chiar am lucrat, vă spun sincer, cu toată inima și convingerea pentru acest proiect. În luna iunie anului trecut, în mai anul trecut, am obținut gratuit de la statul român prin Ministerul Transporturilor fosta baie comunală făcută de Ceaușescu, care de după Revoluție ea se construise și nu a mai putut să fie pusă în practică. Am obținut-o gratuit de la Ministerul Transporturilor printr-o hotărâre de guvern. Oricine poate să verifice monitorul oficial, cu titlu gratuit, fără niciun ban, ca să fac un centru de fizioterapie în orașul Simeria, la care, atenție, chiar dacă se adresa în special persoanelor vârstnice, cu tot felul de facilități, de la fizioterapie, kinetoterapie, balneoterapie, dotări cu tot ce trebuie, o investiție de 2 milioane de euro, pentru că putea să fie tot mai... fonduri europene ar fi fost? Fonduri europene, aveam program OPIN PNRR anul trecut în iunie. De ce a fost numai atât? Pentru că am făcut expertiza tehnică, deci deja am cheltuit niște bani pentru această clădire și a reușit că clădirea făcută de Ceaușescu, atenție, are structura foarte bună. Foarte bună. Și nu mă rămânea decât doar să amenajez spațiile, nici măcar compartimentări nu aveam nevoie să le refac, pentru că erau făcute special pentru așa ceva. Trebuia să, practic, să zugrăvesc pe interior, să modernizez, să înmobilez, să utilez cu aparatură de ultima generație. De asta mă costa doar 2 milioane de euro, dar erau niște bani. Și a fost un eșec atât pentru mine, vă spun cu sinceritatea ca primar al orașului Simeria, cât și pentru orașul Simeria, deoarece consilierii locali au respins cu desăvârșire această inițiativă, acest proiect, i-au dat cu piciorul. Au mai și mult motivat, decât atât, de ce? Da, au și motivat. Uite, unul dintre consilierii locali de la Partidul Național Liberal, un domn care a fost director de liceu mulți ani, cred că mai este și profesor, nu cred că este ieșit la pensie, simerenii îl știu, nu vreau să-i dau cu numele. Știți ce mi-a spus? Cum vede proiectul ăsta? Mi-a spus cum vreau eu. Este pe internet, e online, e înregistrată ședința de consiliu local. Cum vreau eu să întineresc prin proiect orașul Simeria dacă eu am grijă de bătrâni? Eu nu-mi dau seama că dacă am grijă de ei prin acest centru, ei vor trăi mai mult? Vă dați seama, doamna Petronela Tămaș. Sper că există această dovadă, pentru că e cumva destul doamna de grav Petronela ceea ce lansați aici în emisiune. Toți simerienii știu.
este publică pe internet, este ședința înregistrată video. Vă dați seama, nu vreau să spun cuvinte poate care nu sunt potrivite pe postul de televiziune, că suntem cu, dacă îi zic ceva, luați amendă de la... Exact. Mai bine mă abțin. Dar vreau să vă spun cu toată adecvat sinceritatea, și cred că asta nu este considerat de CNA sau așa mai departe, este efectiv o sfidare la locuitorii orașului Simerea și la, în special la cei care au avut grijă de noi să ne crească. Este o sfidare și o batjocură. Doamna Sorina Popa, Petronela Tămăr, Sorina Popa. Doamna Sorina Popa, îmi cer scuze, acum știți de ce am spus asta? Înainte de eu chiar acum am venit de la o conferință de presă, chiar și de la dumneavoastră am avut participanții, am avut o conferință de presă la Partidul Social Democrat și doamna Sorina Popa, că mă întrebase niște chestiuni și i-am pomenit numele. Vorbiți, dacă mă întrebați de eșecuri, da, ăsta este un eșec, pentru că Consiliul Local, consilii locali, această, că nu am spus-o eu, a venit, practic nu știu de unde a venit, o coaliție anti-Simeria, s-a opus nu la proiectele mele, ci la proiectele orașului Simeria, da, ăsta este un eșec. Bine, acolo în cadrul ședințelor de Consiliu Local în permanență aveți destul de multe scandaluri, destul de multe contre între consilierii locali și primarul în funcție respectivă. Când vrei să faci bine comunității și alții își bat joc și dau cu piciorul la chestia asta, ce este doamna Petronela Tămăr? Ce este? Păi, ăștia sunt oameni. Nu vă spun sincer, sunt oameni. Păi sunt oameni, acum nu trebuie să mergeți până într-acolo, doar că... Da, efectiv să spui așa ceva, să respingi, mi-au respins proiectul inclusiv, vă spun o groază de proiecte, proiectul cu capela, să fac noi... Când acolo am ajuns primar, ar fi fost prea mulți doamna Petronela Tămăr, pentru asta. Vă spun dumneavoastră și tuturor, când am ajuns primar în octombrie 2020, orașul Simeria n-a avut cimitir și n-a avut nici măcar o capelă. N-am avut. Cimitirul cum și... Cum n-a fost cimitir? Nu or fost ale orașului. Nu or fost ale noastre. A trebuit să intabulez tot. Tot. Nici acum nu am terminat. Nu a fost intabulat pe Simerea nimic. Nici cămine, nici coli. Apropo, mă întreabă oamenii din Simerea Veche, că am fost acolo. Domnule, dar școala, fosta școală din Simerea Veche, când o faceți? Căminul. Domnule, suntem în proces de finalizare acum să o intabulăm pe orașul Simeria. Nu a fost intabulat nimic. Nu s-a făcut nimic. Totul am luat-o de la zero. Cum am obținut 40 de milioane de euro, tot așa obțin. Și apropo, vorbisem, ok, am găsit deja programul de finanțare, am semnat deja contractul de proiectare, depunem și pentru reabilitarea căminilor culturale de la Săulești, de la Simeria Veche, urmează și Cărpinișul și să reabilităm fosta școală de la Sfânt Andrei, pentru că grădinița de la Bârcea Mare deja am obținut finanțare și ne apucăm posibil în iunie de aceste lucrări. Am întrebat locuitorii din Simeria Veche, domnule, ok, obțin banii, o reabilitez, o dotez, o mobilez. Ce facem cu ea? Pentru că copiii nu mai sunt de școală, fac școala la Simeria. Și cât este de bine să stai de vorbă cu oamenii. Au ieșit lângă mine mai multe doamne și au ieșit cu copiii din curte. Domnul primar, avem în Simeria Veche cel puțin 20 de copii de grădiniță. Și atunci nu am luat eu hotărârea, ci locuitorii, acolo voi face o grădiniță. În Simeria Veche, cum voi face o grădiniță nouă și pe fosta școală din Săulești, unde am dărâmat-o cât dădea să pice, nimeni nu i-o păsat de nimica și acolo voi face o grădiniță. Cum este, din păcate, soarta foarte multor școli care au fost închise în urmă cu mulți ani. Doamna și Petronela nu Tămăr, s-a mai întâmplat nimic, vrea, nimeni nu a mai investit în acele grădini. Aș vrea să vă rog ceva, că chiar nu vreau să scap niște chestiuni, vis-a-vis de campusul acesta profesional, tehnic, de învățământ dual, liceal și universitar, pentru care am semnat contractul de finanțare acum 2 săptămâni, o investiție de 25 de milioane de euro. Doamna Petronela Tămăr, știți câți din această coaliție anti-Simeria, să zic așa, că zic și eu ca și simerienii, consilierii locali, m-au luat în bătaie de joc și-au râs de mine că iară fac eu proiecte fantasmagorice sau ceva de dar genul ăsta? Dar de ce se întâmplă lucrul acesta, vă domnule primar? Vă spun că așa au făcut. Că eu mă gândesc numai la cai vezi pe pereți. Doamna Petronela Tămăr, așa au zis, ei și acum după ce am obținut finanțarea,
și fac această investiție de 25 de milioane de euro, schimb toată Simeria cu asta. Acum râd de celălalt proiect pe care vreau să-l fac la Măgura Oroiului, să dezvolt acel parc turistic, practic, parc arheologic cu amfiteatru, 5.000 de locuri, cu căsuțe, cu o investiție de 10 milioane de euro. Și acesta pe acum fonduri râd europene. De mine că mă gândesc la altceva. Vă afectează atât de mult că râd de dumneavoastră sau nu, doamne, mergeți afectează, pe nu mă afectează drumul pe, dumneavoastră nu mă afectează în continuare? Pe mine nu mă afectează. Dacă mă afecta, nu reușeam să obțin acești bani și pentru că sunt un simerian și întotdeauna am găsit soluții, indiferent de opoziția acestor consilieri locali, că n-am avut decât, și acum n-am decât 3 consilieri locali de la PSD. Atât. Restul cu 3 sunt, ați pornit? În, am pornit cu 6. Erau mai mulți. Am pornit cu 6. 3 au fost excluși din partea Partidului Social Democrat pentru că s-au acuit pe lângă ceilalți, au început să ne spingă proiectele, partidul i-au dat afară și am rămas cu 3. Și restul toți s-au coalizat în poziția candidatului Emil Râșteu. Nu, ce să zic. S-au candidat și au început să se opună la toți. Vis-a-vis de acest campus, vreau să vă spun un lucru. Și asta vreau să mă adresez și locuitorilor orașului Simeria, pentru că sunt persoane care m-au întrebat pe bună dreptate, domnule, da, de unde rezolv eu de atâția tineri, pentru că vorbesc de minim 200 de liceeni și minim 100 de studenți care vor face practică acolo. De unde îi aduceți pe acești tineri? Bună întrebare! Și cu câți am reușit pentru să intru în contact, trebuie să fie le-am și explicat funcțional. Și acum vă explic tuturor în câteva secunde. Vă rog. Acești copii, așa cum v-am spus, din Simeria, care acum pe clasa 6-a, da? Păstă 3 ani, o să vină la liceu, o să vină la unul dintre liceele care sunt partenere în acest consorțiu, cum este și liceul din Simeria, mai am încă 12 licee din județ. Când se vor duce la liceu acolo, vor face practica în Simeria, în acest campus, pe utilaje, pe laboratoare, vor învăța. Vă dați seama, este o universitate în adevăratul sens al cuvântului. De asemenea, toți studenții care vor fi în universitățile partenere, am două universități, Aurel Vlaicu de la Arad și Universitatea de la Petroșani, pe profil tehnic, își vor trimite studenții la Simeria să facă practică. Atât la Simeria, în acest campus, cât și la toți agenții economici care sunt împarteați în acest consorțiu. Deci ce anume deci, garantează practic, că acei tineri vor fi trimiși, cum spuneți dumneavoastră, aici pentru la Simeria? Pentru că deja am încheiat acest protocol, acest contract de parteneriat cu toate aceste universități și licee și agenții economici. Am aderat la acest consorțiu, un contract aprobat de către Ministerul Educației. Bine, agenții economici primesc și un ajutor financiar, 25.000 de euro ajutor de minimis, dotăm burse, o groază de chestiuni, e o investiție foarte mare, dar vreau să vă mai spun încă un lucru. Deci de aici sunt tinerii. Avem șansa că acum în orașul Simeria să aducem tineri, îi menținem tinerii noștri și doamna Petronela Tămaș, să aducem tineri din tot județul Hunedoara și de ce nu din țară să învețe în orașul Simeria. Vă dați seama cum va întineri orașul Simeria? Vă dați seama ce oportunități de dezvoltare sunt? De ce? Pentru că tinerii învață acolo, văd aceste oportunități, după aceea își fac o casă, își cumpăr un apartament, rămân acolo. Vor avea și unde să doarmă acești tineri? Că spuneați că intenționați avem să treceți de granițele județului. Avem județului. Și un internat de 5 etaje cu 300 de locuri. Cantină, universitate, sală polivalentă, tot ceea ce trebuie. E ceva european. Cu ocazia asta vreau să vă mai spun ceva. Că văzusem, cineva mi-a arătat un candidat care se dă independent și spune că e născut în Simeria, a crescut, nu știu ce, dar de fapt e din Vărmaga. Eu sunt din Simeria, părinții mei sunt din 1940 ceva după război. Atunci aveam casa, nu mai era nicio casă acolo, era un câmp pe lângă, unde acum moara. Eu sunt din Simeria și lupt pentru proiectele orașului Simeria. Și acum spuneam că acest domn care candidează, undeva de pe la Vărmaga era, spunea el că s-a dus undeva la Boș, s-a filmat, dar oricum nimeni nu a ieșit, nu știu la care Boș, la cea filială, așa mai departe. Doamna Tămaș, vreau să vă spun așa, ce scrie aici? Ne citiți dumneavoastră ca să scurtăm nu, puțin data, timpul. Data. 9-4-2024. Către Boș,
Așa. Deci, am transmis către... Dumneavoastră vedeți mai bine să către Boș, asta este adresa, transmisă de către mine în 9 aprilie 2024, în care ce am făcut, doamna Petronela? I-am informat despre această oportunitate că am deschis porțile către Boș. Le-am informat despre această investiție. Porțile au fost deschise mai de mult către Boș, doar că doamna, la un moment dat s-a înțepenit. Despre ce vorbim? Vorbim despre faptul că domnul președinte al Consiliului Județean a alocat câteva milioane de euro prin sprijinul dânsului, prin Guvernul României, să facă conducta pentru Boș. Nu se știe nimeni ce a făcut fostul primar cu banii aceia. Dar nu a spus eu. A spus-o prefectul Județului Hunedoara. Acum câteva zile pe un canal de televiziune care a spus el, prefectul, că Boș nu a mai venit din cauza fostului primar. N-a spus-o eu. A spus-o el, prefectul Județului Hunedoara. Dar vă spun de ce am făcut. Am făcut o adresă către Boș. A plecat, v-am spus, în 9 aprilie 2024, e aici, în care i-am invitat să devină parteneri în acest consorțiu. De ce? Pentru că în 2021... După ce am ajuns eu primar, le-am făcut prima adresă în care le-am întrebat ce au de gând. Și mi-au făcut un răspuns, mi-au și transmis un răspuns. Mi-au spus că, domnule, atunci era și cu contextul, a fost cu COVID-ul la un moment dat, cu nu știu ce. În contextul acela și de declin economic, nu puteau să investească în următorii 2 ani, dar mi-au spus că au de gând în continuare acest proiect, doar că au o problemă, știți care? Care? Ne spuneți dumneavoastră. Că le trebuie 500 de oameni să se angajeze și n-aveau piață, n-aveau oameni calificați. Și atunci le-am făcut această adresă și le-am spus, acum este momentul să veniți, pentru că vă dau infrastructura. Asta se va întâmpla în timp, peste câțiva ani, pentru că acești... Doamna Petronela Tămaș. Păi de când încep lucrările pentru acest campus? Lucrările, să le luăm așa, proiectul este treptat. În implementare deja. Anul acesta vom avea studenți și elevi care vor face practică deocamdată în firmele partenere. Eu trebuie să fac această investiție până anul care vine în... Până la finalul anului, vă spun și de ce, deoarece în iunie 2026 eu trebuie să am acolo deja prin acest campus primii absolvenți de liceu, adică absolvenți 200 de liceeni și 100 de studenți care vor face practic în acest campus. Asta 2025, deci, dar la finalul anului asta. Dar agenții economici și parteneri deja pot să-și pregătească tinerii prin firmele lor. Înțelegeți? Până când pun la punct infrastructura. Iar această companie a fost de acord să încheie un parteneriat. Această companie, uite, vă spun ce răspuns mi-a dat. Campus. Uite, mi-a dat un răspuns la prima adresă, mi-a spus așa. Uite, a venit în 9 aprilie 2024, ora 11 și 19. Vă mulțumim pentru cererea dumneavoastră, deci vorbim de Boș, mi-au transmis răspunsul. Vă mulțumim pentru cererea dumneavoastră și pentru că v-ați gândit la Boș. Pentru că am revenit cu adresa către ei. Am trimis mai departe departamentului corespunzător propunerea dumneavoastră, urmând să fiți contactat în cazul în care vor putea participa la acest proiect. În cazul în care vor putea participa. Deci am deja un răspuns de la ei că analizează posibilitatea să își rezolve această problemă cu forța de muncă. Dacă și acest răspuns va fi favorabil, uite, a venit ca un preg mănușă. Să apară și Boșul în Simeria. Doamna Petronela Tămaș, vreau să mai spun o chestiune, nu știu cât timp mai am, sincer vă spun. Mai avem vreo 7-8 minute, cred că maxim, din această emisiune. O chestiune care este foarte importantă, am discutat-o astăzi și la conferința de presă. Vă spun că a fost prima mea conferință de presă în calitate nu doar de primar al orașului Simeria, ci și în calitate de președinte al organizației locale Simeria, al PSD Simeria, pentru că am fost investit în această funcție acum de curând, de către biroul politic județean al Partidului Social Democrat și mulțumesc pe această cale încă o dată domnului președinte Laurențiu Nistor pentru toată încrederea, cât și tuturor colegilor din organizația politică PSD din județul Hunedoara, că au crezut în mine și m-au investit în această funcție. Pentru această chestiune vreau să vă spun așa. Vorbeam de chestiunea politică. Noi campania electorală o începem de-abia mâine. Adică la noapte după ora 12. Dar acum nu vă spun o chestiune politică, ci o chestiune
pur administrativă, chiar dacă politic consilii locali m-au lovit, în sensul că s-au pus la multe pete de dezvoltare a orașului Simeria. Ne-am confruntat în acest an, în primele luni, dar atenție, vă spun din start, am găsit deja soluția și problema e rezolvată. Ne-am confruntat cu deja de prin februarie-martie, cu multe probleme vis-a-vis de gunoaiele în orașul Simeria, vis-a-vis de faptul că nu este cosit în orașul Simeria, vis-a-vis de multe chestiuni de genul ăsta. Știți de ce? Vă spun eu, pentru că toate aceste chestiuni se ocupa o firmă a Consiliului Local, care și acum este a Consiliului Local, pentru că ei sunt asociați unici. Atenție, Simprest nu este firma primăriei, este a Consiliului Local 100%. Și-au pus anul trecut, în februarie, anul trecut, în 2023, l-au selecționat din toți care au participat la concurs. A fost o comisie din Emil Șteiu, din Grauri de la USR, cred că Stage de la PNL sau ASEGA, nu știu care au fost pe acolo, și l-au pus pe un domn la care nu-i spun numele, pentru că am avut o discuție cu fratele dânsului, care una este frate, să vă spun sincer, este un exemplu elocvent pentru mine, și am spus că așa vreau să fac și în primărie cum a făcut cel acolo. Nu-i spun numele. O dus firma în cap, o creat un prejudiciu de 7 miliarde de lei acestei societăți, 5 miliarde de lei la stat. A venit ANAF-ul să pună popire pe conturi. I-am spus Consiliul Local, atenție, nu se poate, trebuie să o scoatem procedură de insolvență. Am venit cu un proiect de hotărâre, către ei, este aici la mine, uitați aici, în 11 ianuarie 2024. Privind aprobarea deschiderii procedurii de insolvență pentru SCE Simprest Util SRL, singura șansă prin care puteam să aveam această firmă funcțională să nu se închidă. Și Consiliul Local au pus lacăt, mi-au respins această hotărâre. Care ANAF-ul. Este soluția pe care o aveți acum? Pentru soluția, că acea firmă are și niște angajați care au fost suferit. Așa. Prima soluție legală, am declarat stare de urgență a orașului Simeria. Aveam singura pârghie legală să pot să iau rapid niște firme, să nu mai ne confruntăm cu gunoaie și cu așa mai departe. Prefectul județului Hunedoara, fostul prefect, acum am zis că este o doamnă, mi-a respins acest proiect cu starea de urgență ca să nu pot să iau rapid o altă firmă să rezolve aceste probleme cu gunoaiele și cu cositul. Și cu multe altele. Când am văzut această chestiune, am venit în fața Consiliului Local, le-am spus din start, atenție, v-am spus, aveți de grijă ce faceți. Nu au vrut nici cum, din cont au vrut pe mine să mă blocheze, în sensul, vezi, doamne, prin gunoaiele astea să îngereze mie, nu știu ce, prejudiciu. Păi a sunat cumva amenințare, poate, aveți grijă ce faceți și atunci pentru probabil că au ripostat. Păi, dar nu, dar vă dați seama, și-am rămas cu tot Simeria, știu, cu gunoaie pe Simeria, necosit. În fine, nu mai contează. Am rezolvat această problemă, am încheiat contractul cu penitenciarul de la Bârcea Mare, deja avem 15 persoane care lucrează acolo, am mai încheiat un alt contract cu o altă societate să facă cositul, deja cu toate contractele, tot ce făcea Simprestul, dar Simeria, vă spun foarte clar. Am găsit soluția, deja suntem în normalitate, o să vedeți, deja ne-am apucat, nu mai durează 2 săptămâni, maxim 3, când totul va deveni la condiții normale. Dar vă spun cu toată sinceritatea, acești 7 miliarde de lei pus prejudiciu de către un administrator, pus de către consilii locali, tot din banii simerienilor va trebui să fie dați către stat. Nu vom scăpa, doamna Petronela Temaș, de acest lucru. Și, deci v-am spus, cu treaba cu cositul, cu curățenia, cu așa mai... Oricum, simenii deja au văzut că nu mai avem probleme cu curățenia, ne-am apucat și de cosit, am uitat și păsate și așa mai departe. Dacă îmi permiteți, oare jumătate de minut pot să mai spun ceva? Jumătate de minut, haideți. Doamna Petronela Tămaș, când am ajuns primar, vă spun treaba asta pentru că mulți, o parte din locuitorii orașului Simeria m-au întrebat ce am de gând cu locomotiva aceea pusă clandestin pe un teren privat. De ce m-au întrebat asta? Pentru că ieșise fostul primar în urmă cu vreo lună de zile și s-a filmat în spatele locomotivei puse de el pe un teren privat fără acordul proprietarului societății de active feroviare. I-a furat-o din gară și o pus-o pe un teren privat. Asta a făcut în 2020. N-a furat-o, acum a folosit și dumneavoastră adică, cuvinte doamna prea Petronela, conform contractului de custodie cu proprietarul această locomotivă de muzeu, ea SAF-ului din Ministerul Transporturilor, era condiție foarte clară că această locomotivă trebuia să fie
în gara CFR Simeria. Și acum este pe un teren privat. Nici unde în primărie nu există un document cum a ajuns acolo. Nici cât a costat, nici nimic. În schimb, da, am aflat eu cât mă costă să reloc locomotiva înapoi în gară, dacă ar fi să fie așa. Mă costă vreo 30.000 de euro pe care trebuie să dea simerienii. Și asta se vor reflecta în taxe dacă se întâmplă asta. Da, eu nu sunt enormă, 30.000 de euro pentru ce ar trebui să dați trebuie să vină o, trebuie să fie închisă o linie, trebuie să vină o macara specială, sunt doar două în țară. Să-l reloce așa mai departe. Eu am spus așa, domnule, în momentul de față vă spun cu toată sinceritatea, eu, ca primar, îmi doresc această locomotivă, atenție, să rămână tot acolo. N-am nicio treabă. Contractul de custodie este expirat deja și ea e acolo pe un teren privat, zace. Acest investitor care are acest teren privat pe care are această locomotivă vrea să facă o dispoziție de șantier să semneze o chestie asta, vrea să-și modifice proiectul pentru că el inițial venise cu proiectul la autorizare și am semnat autorizarea prin relocarea locomotivei tot pe terenul lui, dar undeva să fie vizibilă, să nu astupe de magazine. I-am semnat autorizația FO. Când a văzut că îl costă bani, atunci au vrut să facă o altă dispoziție de șantier, să o lase tot unde este și să-și construiască magazinele în fața ei să nu mai se vadă. Deci, domnule, stai puțin, că totuși nu e bine pentru simerieni, adică a fost pusă să se vadă asta, nu? Ăștia au pus presă la cei de la SAF, SAF-ul mi-a făcut mie adresă, mi-a venit cu o propunere de protocol de predare-primire a contractului de custodie înapoi către SAF și în același timp să preia acest smitaun, se cheamă, acest proprietar, să preia locomotiva, dar mi-a pus o condiție. În cazul în care societatea de active feroviare, proprietarul locomotivei, oricând, de azi încolo, să zicem, de când trebuie să semnez eu acest protocol, va vrea să mute locomotiva în altă parte sau proprietarul terenului nu mai este de acord să țină locomotiva acolo, că poate vrea să-și mai facă ceva pe lângă magazinele alea, costurile de relocare a locomotivei, deci ăștia 30.000 de euro trebuie să-i suport eu ca primar. Ați luat o decizie în acest sens sau urmează da, să am făcut un proiect de hotărâre. Domnule, am spus că trebuie să hotărească Consiliul Local asta, da? Am venit cu un proiect de hotărâre în fața Consiliului Local. Uitați aici. În 27 martie 2024, privind transferul calității de custodie pentru locomotiva cu aburseria numărul cutare către așa mai departe, în care am propus Consiliul Local acest protocol de predare-primire către Midtown, dar să accepte consilii locali că în cazul în care Midtown-ul se sucește și nu mai vrea locomotiva pe terenul lui privat, că terenul lui privat, ce Dumnezeu, nu? Atunci Consiliul Local să suporte pe propria lor răspundere costurile pentru relocarea locomotivei. Știți ce s-a întâmplat? Ce? Emil Râșteu și toți ceilalți care ori pus de fapt locomotiva acolo, ori respins proiectul meu de hotărâre. Păi și atunci cum să semnez eu chestia asta? Cu siguranță toți pe care i-ați amintit, dacă vor dori să aibă o întrebare la replică sau să răspundă cumva celor spuse de dumneavoastră, noi îi așteptăm aici pentru că așa este etic și deontologic să o facem. Ultimă întrebare, domnule primar, pentru că deja am cam depășit minutele alocate emisiunii, sunt convinsă. Spuneați și de acele scandaluri și din Consiliul Local și de faptul că sunt împotriva dumneavoastră. Nu a făcut eu scandalul, să ne înțelegem. Le-am văzut cu toții, au fost poate și unele filmulețe care s-au rostogolit așa în mediul online. Care este de fapt adevărata fața primarului Bedea? Cea a unui om recalcitrant, nervos sau cea a unui om care își dorește dezvoltarea comunității, lucrează pe proiecte și poate nu prea ține cont de răutățile care vin așa înspre dumneavoastră? Doamna Petronela Tămaș, pe scurt, cu toată sinceritatea vă spun adevărata față a lui Iulius Bedea. Vă spun nu, dar din punct de vedere personal, aici întrebați familia mea, puteți oricând să sunați pe soție. Profesional. Nu ne interesează altceva. Prin faptul că de când am terminat facultatea, m-am dedicat trup și suflet orașului Simeria să-l dezvolt, tot asta vreau să fac și în continuare. Și ascultați-mă bine ce vă spun și dumneavoastră și tuturor simerienilor. Adevărată fața mea, da, vă spun, cine se împotrivește dezvoltării orașului Simeria, da, cu toată sinceritatea vă spun și Dumnezeu mi este sus, va avea treabă cu mine, în sensul în care eu nu mă las până când nu
pun la punct acest oraș, care mi-a fost lăsat praf și pulbere. Nu mă las! Prin faptul că 3 ani și ceva am dat dovadă că nu m-am lăsat în fața celor consilieri locali din coaliția Trismeria, cum spun simerienii. Tot așa vă spun și în continuare, da, fața mea adevărată, asta este. Sunt un luptător, pentru că sunt simerian, născut, crescut, educat din Simeria și nu putem să pierdem această șansă. Nu mă las, indiferent cine se opune și prin ce interese meschine. Nu mă las până când nu dezvolt orașul nostru Simeria. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc tare mult pentru prezență, pentru faptul că ați răspuns tuturor întrebărilor și vă mai așteptăm, pentru că mai avem de discutat foarte multe despre Simeria, despre proiecte, despre viziune, despre dezvoltare și despre probleme, bineînțeles, pentru că sunt inerente până la urmă. Vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Deci vă place fața mea? M-ați întrebat de adevărata față. Nu e. Simerienilor trebuie să le placă sau nu. Vă mulțumesc încă o dată. Sunt un om ca orice simerian. Un om care nu-și dorește decât își iubește orașul și mi-am pus trup și suflet și asta voi face și în continuare, vă garantez, ca să dezvoltăm orașul nostru. Nu doar eu, ci și dumneavoastră nu trebuie să ne lăsăm. Doar dați-mi majoritatea în Consiliul Local, că vă spun sincer, am și o familie, am și o copii. Nu mai mă lăsați 4 ani de zile să nu am un consiliu local cu care să mergem înainte. Dați-mi și consiliul local. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost alături de noi. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!